Fișa asta de... Fișa de participare, vin eu după ele. Ok. Trebuie să le dau un pic mai în spate, fondurile de mâncare. Așteptăm să reputați din acea locație, vă mulțumim mult de tot. Rugăm pe toată lumea care are mașinile parcate după porțile din capătul terasei Mira să le scoată, să le pună în locurile de parcare. Se pare că este o proprietate privată și nu avem voie să le lăsăm acolo. Vă rugăm frumos! Rog toți participanții care au autoturisme sau autoutilitare parcate după poartă, deci după Mira, după terasa Mira, să le scoată de acolo. Vă reamintesc pentru cei care nu ați trecut pe la biroul nostru mobil și dat pe remorca Full Trans din Plasetă, vă rugăm să veniți să vă luați mapele de participare la festival, formularele de înscriere în concurs și să semnați instructajul.
plecat, uite-te, vină înapoi, uite-te, aici, așa. La prima Atención a Bruno Barros.